zvicând un lege mire. Iisus trecea și un tremur sfânt vibra în aer ca niciodată și vii cu drechile în vânt, el prinse în taină un cuvânt și inima a început să-i bată. Simți ceva ca un fluid, ca o mireasmă de zambilă și orbul a strigat iubit. Ai milă, Fiul lui David, Iisuse Salvator, ai milă! Doar trec pe margini secretară. Hei, cerșător neobrăzat, ce strigi așa? Oricât e de avară, tu poartă-ți crucea cum ți-e dat, rămâi în pace sub povară. Dar orbul, fără căpătâi, strigă mai fără de rușine, mai fără teamă ca întâi, ai milă, Doamne, și de mine. Și s-a oprit Iisus acum, pătrunsul de omenească adramor. Putea să treacă? Nici de cum. Și orbul aud un glas pe drum. Hai, îndrăznește că-și te cheamă. Mă cheamă? Cum? Chiar ieri, Iisus? Hai, nu mai zăbovi, te așteaptă. Pe mine chiar? Ce? Alții nu-s? Pe Bartimeu? Așa a spus. Și orbul parcă se deșteaptă. Atunci tot ce a fost s-a dus. Și ca nebun de bucurie se înalță Bartimeu în mână. Stă drept acum ca o făclie, își scoate haina și-o sfâșie și-o zbârle la pământ. Atunci, peste o clipă două, eu voi vedea ca orice om și apoi cu mâinile amândouă îmi voi zidi o casă nouă și voi slădi pom lângă pom. Așa, eu nu mai sunt un bic zvârlit în spin la oale sparte. Eu pot munci, hei, la o parte, mă așteaptă Fiul lui David. Dar ascultați, ca peste viac, se aude din un glas ca mierea. O, Bartimeu, ce vrei să-ți fac? Rabunii, sunt un orb sărac, nu-și cer nimic, numai vederea. Apoi convoiul a pornit într-o vibrare fericită. Un nume sfânt era șoptit și mii de pași au răvălit, călcând pe haina îndesuită. Căci nimeni mintea nu și-a pus cu o zdranță bună pentru scrum. Și Bartimeu mergea acum după Iisus. Și acum Iisus Mesia trece încet și blând pe strada ta. În ține iarăși îl petrece, dar tu privești crispat și rece. Tu n-ai ce cere, nici ce-i da. Spre solul dragostei cerești, cei orbi, cei surzi aleagă în stol. Iar tu stai demn, tu nu cerșești. Și iată, tu nu știi că ești sărac și orb și surd și dor. Convoiul totuși se oprește, stau mii de chipuri fără grai. Un om aleargă și șoptește. Iisus te cheamă, îndrăznește, te așteaptă în drum, de ce mai stai? Eu nu sunt orb, orb sunt destui, nici mult, eu spun ce-am de spus. Eu inima nu dau oricui și nu cer milă nimănui. Hai, vino totuși la Iisus. Nu vreau pe nimeni să ascult, voința mea mi-e zeu și țel. Eu vreau plăcere, eu vreau tumult, Iisus e sfânt, oh, chiar mai mult. Hai, vino totuși, vin la El. Ascultă, singur tu te minți, tu nu ești orb ca Bartimeu. Tu vezi, asculți, vorbești și simți, dar vai, cu ochii tăi prea strânți nu poți vedea pe Dumnezeu. Ascultă, cel ce te-a chemat nu-i doar pe umbra unui gând, e Dumnezeu ce te-a creat, e Fiul Său crucificat, de ce nu vii la El plângând? Ascultă, nu te prinde teama, ai ochi, atunci de ce nu vezi, nu simți ce fericire pierzi? Te așteaptă Dumnezeu, ia seama. Amin. Amin.